Salutare! Sunt Andrei de la termoinstalatii.ro și astăzi facem unboxing la termostatul wireless Koph T3W. În pachet găsim termostatul, suportul acestuia, receptorul care se conectează la centrală și un set de baterii. Acest termostat are 3 poziții de lucru care se schimbă de pe tasta lungă cu simbolul on-off. Off este închis, heat este încălzire, iar cool este răcire. Temperatura din dreapta, de lângă taste, este temperatura din încăpere, iar cea din stânga este temperatura care ne dorim să fie în încăpere, care se modifică de tastele plus și minus.